Așa după lege se întreabă de om, da? Și căutați. Dar cum trebuie să te prezinți, mătale? Stați în telefon să vă ajutăm cu ceva, că căutați ceva. Asta e... Amu altfel ai spus. Amu altfel ai spus. Prima dată nu așa ai zis. Dar cum am spus prima dată? Și căutați aici. Zic și căutați să aici, zic și căutați pe... Dar cum trebuie să prezinte? Trebuie să zici bună ziua! Mă auziți și vorbesc. Dar mătale mă auzi? Eu vă aud foarte perfect. Da, вот, иду за водой. Și ia ca, nici bună ziua, nici nică. Da, vă rog frumos, vă prezentați. Bună ziua. Da, arătați documentul. Cine sunteți, că mă întrebați? Cine sunteți, că mă întrebați? Angajați IJK. Da? Eu vă spun. Familia, cum și... Nu filmați, vă rog frumos, familie. Familia, spuneți. Prisăcaru Gheorghe. Prisăcaru Gheorghe. Da. Da. Nevastă și căutați aici. Și caute, și poate să caute omul aici. Eu mă prind, ia ca butulca în mână, mă duc după apă. După apă. Și Da. puteți comunicați așa deodată. Dar pe mătale, Dar ce cum te sunteți? comport? Dar ce sunteți indignat că s-au apropiat Dar angajații cum, IJK? cum vorbiți, și vor mătale? să vă Și ajute? cauți aici. Eu nu v-am întrebat și căutați, eu am întrebat și căutați, poate vă ajutăm cu ceva. Sunteți într-o Asta zonă pe verde, urmă ați spus, într-o Pe zonă urmă. care? Aici e parc. într-o zonă verde, care e zona dată. Și nu se poate aici să te plimbi Ies, orice. plimbă Eu persoane. aici mă plimb în fiecare zi. Eu sunt intenții profesor diferite. și eu aici mă plimb în Mătale, dacă ești fiecare profesor, zi. Înseamnă că trebuie să păstrezi N-are calmul. importanță cine eu sunt. Auziți Om ce vorbesc, sau nu? n-are importanță. Învățător ori nu, orice om, înțelegi? Trebuie să te comporți conform legii. Dumneavoastră Bună păstrați ziua, calmul. Bună ziua. familie și așa mai departe. Nu vă supărați. Dacă vă supărat un ajutor, puteți spune, nu băieți, n-am nevoie de ajutor, o zi bună. Dar dumneavoastră o lepți Nu ca altfel așa, ați mătale, reacționat. tu nu întorci, înțelegi? Cum Mătale, nu așa te-ai adresat. Dar cum am Și adresat? cauți aici, după nu am spus și lege, cauți aici, și după căutați. lege trebuie să te prezinți. Bună ziua, așa mai departe, familia și așa mai departe. Înțelegi? Mătale, mă auzi pe mine sau nu? Dar nu vreau să te aud, frate. Vrei să mă auzi? Da, tu nu omenești vorbești, omenești? înțelegi? Eu cred destul de bine. Dar nu, nu omenești. Dar eu zic, băieți, mersi mult că v-ați apropiat. Înțelegi? Sau Da, încă întrebări mai aveți? Dumneavoastră și Eu sunt liber. s-au apropiat. Noi discutăm acum, Eu nu? sunt liber ori nu? Noi putem să discutăm acum. Sau nu? Eu și întrebări aveți careva la mine? V-am întrebat, aveți nevoie de Am ajutor terminat sau nu? pe întrebarea asta. Dumneavoastră uitându-te în Pe telefon. întrebarea asta am terminat-o. Eu sunt E liber. destul din clar, din start. Pot să mă Băieți, duc? mersi mult, n-am nevoie de ajutor. O zi Pot să bună. mă duc? Puteți să vă duci, dar pe viitor, Bun. puteți mai apropii cineva. La revedere. Nu te reacționați supăra, mai băi, pozitiv. frate, omenești, Eu trebuie, destul de omenești. V-am întrebat, vă ajut de obicei persoanele... Dacă ne-ai stricat toată dispoziția, Și v-ați stricat înțelegi? dispoziția. Toată dispoziția. Și v-ați stricat dispoziția. Comunicați, dați... Dar nu se comunică așa. Dumneavoastră ați Tu rămas știi supărat. foarte Ați bine, rămas supărat Matale, și ne-am știi apropiat. foarte bine cum tu ai început vorba. Nu trebuie să mă faci tu pe mine prost. Foarte bine. Înțelegi? Nu mă faci Eu și prost, băi. V-am ajutat, am Frate. vrut să vă ajut. Omenești, bună ziua, domnule, cum viața? Și faci? Cum? Și unde? Și? Păi asta. Și gata, mai vesel, uleacă, mai Foarte vesel. vesel, dumneavoastră sunteți, Și nu așa știu, e că am pentru- supărat pe forțele de ordine. Da, Să și reacționați așa. конечно, dar deși pe forțele de ordine, tu așa pe mine asta ia, unde și cauți, și cauți. Eu am întrebat Așa și se căutați treabă. și putem să vă ajutăm. Bun, corect? frate, hai, și sănătos, Dar nu le te... înțeles puțin cum vrei, în mod Da, total. nu te supăra pe lume, Eu nu că trebuie nu să mă toți supăr, sunt dar trebuie bandiți, să mă înțelegi? supăr, Nu să toți cineva sunt de- bandiți. Eu unde obște în raionul ăsta, îmblu, da? Și tot timpul chem poliția acolo, unde și nu-i corect, înțelegi? Narcomanii aici, ea că pe față nu le veți, înțelegi, să te apropii. Și văd că sunt mulți și mai zdraveni, voi tot nu vă opriți. Dar ce nu Deși ne vă oprim? temeți. De ce nu ne oprim? Eu aici trăiesc toată viața, eu Eu mă știu bucur și că trăiți vorbesc. aici. Dumneavoastră trebuie să fiți recunoscători că s-a apropiat un angajat a IJK și v-a întrebat dacă aveți nevoie de ajutor. Bun, Situații hai, sunt noroc. diferite.